G2A, jogo curia fininho. Ce fac oare cu viața mea? Salut, bine revenit la un nou episod în care jucăm un joculeț numit Trollface Quest. Da, desigur, mimuri de pe internet. Știți ce sunt mimurile, nu-i așa? Mimul meu preferat este ăla când ai hate ping, zice bug vizual, dar de fapt nu este bug vizual, este el prost la jocuri și cam la toate și da. Nu uita să lași un like acestui video, desigur, și hai să apăsăm pe play game. Ce mim este ăsta? Habar n-am, dar este dezgustător. Ce e cu capul ăla mare? Foarte ciudat. Sună telefoanele. Ca am pierdut pentru că am vrut să răspund, pe bune. Și vin milioanele cu sacii, că la cât mintea ce am eu, ceva, ceva, e lege. N-ar fi trebuit să mă trezesc când e... Iară s-a buguit sunetul. Ce se întâmplă, dude? Alo? Am pierdut din nou. Desigur că se buguiește sunetul la jocul ăsta stupid, la fel cum se buguia la celălalt pe care l-am jucat. Ok, deci trebuie să nu răspund la telefon. Stop! Nu răspunde la telefon, nenorocitule, am apăsat pe hârtie! Ok, bun, am înțeles, stai așa. Deci dacă e să scoatem telefonul din pri... Am făcut ce trebuia? Desigur! Desigur. G2 în descriere, da, desigur. Altă chestie foarte, foarte drăguță. Ce mim este ăsta? O, spunem că e Shrek! Wait, stai, ce? Nu, Shrek iese dintr-o de-aia cu inimioară, gen, și zice... Somebody once told me the world is gonna roll me. I am the sharpest tool in the shed. She was look... Am terminat, pe bune, asta a fost super simplu. She was looking kind of... Oh, uite-l pe Doge! Pe Jojojo! Îmi plac câinii, frate. Câinii sunt foarte drăguți. Ok, despre ce este vorba? Și ce trebuie să facem? Am pus lemne pe foc, ok. S-a stins focul. În ce univers... Bă, stai că trebuie să dau jocul ăsta un pic mai tare. În ce univers se stinge focul dacă pui lemne pe el, ha? Ha, focul arde chestii! Cum adică? Bun, stai așa, ok. O să apăsăm pe mine. Poate trebuie să țin apăsat. O să punem două lemne. Bă, da, nu vreți să vă apropiați? Eu ce să vă fac dacă vă e frig? Cum să vă fie frig? Suntem lângă foc! Și l-am stins. Oh my god, pe bune. Ok, păi, până acum în primele două nivele pot să vă spun că n-am recunoscut mimurile de acolo pentru că sunt vechi, dude, jocul ăsta este vechi. De când Dumnezeule m-a reieșit jocul ăsta? Pentru că sunt incredibil de vechi. Am nevoie de niște mimuri noi, cum ar fi I'm a ready treasure, you're a bad widowmaker, I'm a ready widowmaker, and a bad bastion. Și chestii de genul ăsta, ok? Eu sunt la curent cu mimurile. Noi, nu alea din 2012! Dar trebuie să mă liniștesc. Oameni buni, vreau să vă zic că astăzi nu mă simt foarte bine. Nu mă simt bine deloc și am simțit că e nevoia să-mi las frâu liber sentimentelor și nebuniei pe care o am uneori în suflet ca să pot să... Să-mi încep ziua cu un video film. Bă, dar ce Dumnezeule mare trebuie să fac aici, ok? Nu poți să apăs pe nimic. Deci dacă pui lemne, nu mai poți să apeși pe ăsta din stânga, da? Ok, deci hai să nu punem lemne și să apăsăm pe ăsta să facem... Să apăsăm pe foc, apăsăm pe el, apăsăm pe ăștia. Alo! Dude, este bug vizual! Nu pot să fac nimic cu ăsta, deși zice că pot să... Oh, gata, gata, am descoperit. Asta a fost dezgustător de asemenea, s-a buguit și iară n-am sunet. Pot să pierd nivelul ăsta mai repede ca să... Așa, așa, ca să revină sunetul. Deci jocurile astea sunt buguite, au bug audio de data asta, nu vizual, pentru că se duce sunetul. Ok, deci ar trebui să nu arunc cu sandwich-ul în el. Stai, poate... Poate trebuie să fac ceva în timp ce sandwich-ul e în aer, pentru că în afară de caracterul ăsta din stânga... Nu pot să apăs pe absolut nimic? Nu înțeleg, dude, ce vrei să fac? Ok, deci dacă îi arunc sandwich-ul pierd, da? Pe el nu pot să apăs, nu pot să fac nimic. Pot să apăs pe ăsta. Nu înțeleg. Voi înțelegeți? Pentru că eu nu înțeleg. Adică, bă, frate, am eu un infinit IQ, dar jocurile astea sunt pentru oameni proști, ok? Iar eu nu înțeleg ce ar trebui să fac aici.
Pentru că dau clipul ăsta și nu se întâmplă absolut nimic. Pe ăsta pot să apăs, dar aruncă sandwich-ul și pierd. Poate pot să apăs pe... Uai, ce-am făcut? Nu știu ce-am făcut, dar aparent a funcționat? Ei, desigur, gameplay... Așa, pisicuța drăguțea! Vrei să o dai jos de acolo, săraca? Pisicile sunt așa fraiere că se urcă în copaci, apoi nu mai știu să dea jos, săracele. Băi, nu mai se... Bă! Cheamă pompierii, cheamă salvarea sau o persoană foarte înaltă. Vrei tu să iei pisica, te rog? Păi, da, am câștigat? Cum să fie asta level failed? Am salvat pisica și am mângâiat-o. Ok, level failed din nou. Ok, cum am făcut? Ok, a venit persoana asta. Poți să apăs pe ea. Pe ăștia nu poți să apăs, mă? Ha! Level failed! Level failed! E imposibil să fie level failed. Am salvat pisica și am mângâiat-o. Și acum suntem fericiți. În ce univers e asta level failed, ok? Vreau să raportez jocul ăsta la poliție pentru buguri. Ok, deci nu pot să fac nimic. Trebuie să apăs pe pisica. Altceva am... Poate după ce apăs o dată pe pisică, poate... Și cum îl fac să vină... Asta e atât de stupid. Wait, what? Am strâns-o cam tare. Uh-oh. Dacă apăs o dată pe pisică... Deci eu dau drag din dreapta spre stânga și vine persoana asta. Ok. Și poate pot să dau drag înapoi. Pleacă de aici, dude, că dacă îmi dai tu pisica, nu e bine. Oh, trebuia... Oh. A râs și pisica. Level completed. Nu, e oribil! Cum adică level completed? Oh, de asemenea nu am... Oh, doamne, Lord, arde... Arde casa, dude, și eu nu am sunet! Au venit pompierii și au stins-o. E level failed, nu-i așa? Desigur, ok. Bun, care e faza? Ce trebuie să facem aici? Ok, am dat pe fum. Ok, nu putem să jucăm pe telefon, dar nu vreau asta. Tino, Nino, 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 level fail din nou. Ok, dacă apăsăm oriunde, arde casa din ce în ce... Hai să o lăsăm să ardă așa vreo câteva secunde, să vedem ce se întâmplă. Ok, aparent nimic. Vino, poliție, pompieri, alo, ajutor, fă ceva! Level fail din nou. Apasă click-uri, dă-i drag and drop-uri. La un moment dat o să se întâmple ceva de bine, probabil. Dacă o să o lăsăm cu fum. Dacă o să o lăsăm cu fum să fumigine, ăla-i un cuvânt? Dacă o lăsăm așa și gen... Alo? Oriunde aș apăsa ia mai mult foc. Stânge-te foc, stupid! Nu funcționează. A trebuit să testez, ok? Ok, dacă apăs pe astea... Nu. Cum? Dar dacă o las așa pur și simplu, a? Dacă las casa fără să-i dau foc, asta pare o idee bună. Nu funcționează. Ok, chiar nu pricep, adică oriunde așa... Wait, what? Alo? Oh, e fetița aia de arde casa în spate, iar ea are o figură foarte înfricoșătoare, e mimul ăla. Oh my god, ok. Bun, o să fiu sincer cu voi, nu recunosc mimurile astea și probabil că nici voi, pentru că sunt foarte stupide și vechi și extrem de greu să-ți dai seama despre ce mim e vorba, pentru că jocul ăsta e de 2 bani. Dar da, ia să vedem, o să apăsăm pe ăsta. No. Oh, pe bune am apăsat pe el și chica nope și ok. No. Ok, stai. No. No? Ce e cu creatura aia? Pot să fac altceva în afară de a apăsa pe... No.
Oh, pe bune am apăsat pe butonul de lângă el și tot s-a pus că am apăsat pe el. Frate, e plin de bug-uri jocul ăsta. Poate trebuie să găsesc o anumită transformare. Poate... Oh, wait. Oh, pe bune? M-am gândit că poate trebuie să găsesc o altă transformare completă a unei anumite creaturi, cum ar fi, de exemplu, găina sau lupul. Sau, mă rog, ce ar fi aia. Trebuie să găsim o găină, ia să vedem. Asta e, asta e. No, nici asta. Ok, cel puțin și-a revenit sunetul. Thinking. Drag and drop. Ce? Nici măcar n-am apăsat pe tine! Drag and drop. Drag and drop-ul de cele mai multe ori funcționează. Ia să vedem. Drag, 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 drag. No? Ce vrei să-ți arăt? Ce fel de creatură vrei să fac aici? Eu asta nu înțeleg. Pentru că o tot transform, dar tu nu zici nimic și stai acolo și te uiți. Și ți-am arătat trei creaturi și nu ți-au plăcut. Ui. Cea? Oh, trebuia să dau drag pe el. Oh, oh my god, și ăsta, ăsta e aia de sipă. Ah, asta n-a fost foarte înfricoșător. Cum de i-a dat pisicuțe, vrei tu să faci ceva? Nu vrea, ok. Cum de i-a dat chestia aia? A ajuns până la final, nici măcar n-a atins. E scary maze ăsta de pe vremea când eram eu mic. Wow, ce mimuri, frate. Ar putea să le pună într-o piramidă dacă tot le-au făcut atât de vechi pe jocul ăsta. Alo, vrei să faci altceva, gen? Poate... Oh. E la un moment dat de asta în care unul dă un pumn prin monitor când îi apare asta înfricoșătoare și m-am gândit că poate trebuie să apăsăm pe... No, pe bune? Poate trebuie să dăm drag pe ăsta când apare aia. Nu vrei să faci absolut nimic pe bune? Doar stai acolo și faci... am fost speriat. Sunt marcat pe viață. Fă ceva! Firar să fie! M-am chinuit să fac background-ul ăsta pe care l-am făcut în Photoshop în 13 secunde. Cu XD-ul ăla jos și cu liniile alea făcute cu pensul, cu instrumentul ăla de desenat. Și tu nu vrei să-mi zici ce trebuie să fac aici pe bune? Ce afacere este asta, dude? Ok, ok, poate... Ok, poate dacă facem așa și dăm niște drag-uri pe aici... Fă ceva! Uai, what the fuck? Am eu unat pisica și s-au speriat ăștia și mai tare. Bun! Oh, cine vrea să fie... Eu când eram mic eram miliardar și suna mai bine. Acum sună cine... Sună ceva de genul... Cine vrea să fie milionar? Like, what the fuck, un milion? Ce-ți cumperi cu ăla ei? Dacă pâine e 2 lei... 5 pâini... 50 de pâini? Ce faci cu un milion? Îți iei 50 de pâini, să fim serioși? Sau 100 dacă iei de-alea mai ieftine, nefeliate și gen mai mici. Dar da, ia să vedem. Asta e răspunsul? Poate? Wow, pe bune? Ok. De asemenea, nu am sunet la partea asta, deci te rog să dai fail mai repede, așa. Ia să vedem, dacă apăsăm pe tine și acum pe tine... Oh. Ok, asta nu e bine aparent, ok, ok. Dacă apăsăm pe tine, după care pe câine... Câinele ăla zici că are o mică problemă. Am câștigat? Yes, desigur, Deb, pentru că un om cu intelectul meu superior nu are cum, frate, să nu câștige un joc atât de puieril. Gata, la revedere, episodul ăsta e suficient de lung, pa!